Ia spuneți toți, o dată, 3 și... Vreau să vă întoarceți cu fața spre părinți, dar rămâneți aici. Și să le spunem că această sărbărică o închinăm mămicilor, bunicilor noastre, surorilor și tot ce înseamnă femeie pe acest pământ. Și femeia e cea care va da viață, da? Vă ocrotește, da? Vă aduce la dans, da? Vă dă și bombonici și tot ce doriți voi, dacă sunteți uniți, da? Bun. Noi o să vă arătăm programul ce au mai evoluat unii dintre ei care au fost și la sărbătoarea de Crăciun, alții sunt noi, ce au acumulat și ei pași de dans acolo și să vedem într-un an școlar cam un an de dans. Cam câte lucruri legate de dans o să mai învățăm. O să deschidem cu o pereche a mea care ieri a fost prezentă la campionatul național al României, poate ați văzut pe la televizor. Noi n-am ajuns în primii 6 pe țară, dar un rezultat frumos am făcut și noi. Vreau să vin alături de mine acești 2 copii și să-i aplaudăm că merită. Deci, acești copii, ei din clasa 1, din clasa 1 au venit la acest club, atunci chiar înființase și noi clubul, și deci au perseverat timp de, sunt în clasa 8, timp de 8 ani. Părinții au fost cerebrali și n-au stat să se plimbe cum pleacă de la un club la altul. Copiii au muncit, au vrut să muncească și rezultatele se văd. Ei au ajuns în clasă B și dansează numai open, o să vedeți la ce nivel au ajuns. Nu pot să spun că acest copil s-a născut, acești copii s-au născut cu talentul în ei. Ci, într-adevăr, dacă ai și puțin talent, au muncit foarte mult. Au muncit foarte mult, au făcut sacrificii și ei și părinții lor, din toate punctele de vedere. Știți bine că dansul sportiv, eu așa spun, că după tenisul de câmp, e cel mai scump și pretențios sport. Deci vă uitați la ei. Pretențios, în primul rând, aceste costumații, care și le-au făcut special pentru campionatul României, ce a fost sâmbătă și duminică. Acolo toată lumea vine cu haine noi și că vreau să spun că ei nu sclipesc cât au sclipit cei pe la campionat. De ce nu pun pe o rochie Strasuri, Swarovski, pe o rochie de 20 de milioane? Cei care vin la campionat. Nu mai spun de pregătire. Acești copii, vreau să spun, cred că ar fi fost și mai departe, dar vedeți că la noi nu e suportul acesta și financiar. Cu sponsorizarea la noi încă merge din ce în ce mai greu, că cei cu care au concurat ei se pregătesc la clubul lor, plus cu antrenori străini. Deși prin străinătate și vin și antrenori străini. Ei s-au pregătit numai la club. Și oricum eu sunt mândră de rezultatele lor și de ei. Și acum o să-i vedeți în deschidere cu standardul și după ei o să danseze cei mai în vârstă, Fabian cu Patricia Latino, care ei au făcut o pauză de vreo 2 ani, fiind bacalaureate facultăți la amândoi, una după alta, și apoi se derulează programul la cei mici cu toate numerele lor și Lucia cu Alice o să încheie cu Latino, care Latino, la toți copiii le place cel mai mult, înseamnă multă atracție și multă frumusețe. Succes în continuare și să rămână tot copiii conștiincioși de până acum.